Anul 1988. București. Nea Nelu, căruia băieții mai vechi din cartier îi ziceau Morman, mătura de 35 de ani aceeași curte interioară a unui bloc mare de pe bulevardul Ferdinand. Era un om tăcut, retras, ajuns la 64 de ani, pe care îl cunoștea toată zona. Se juca mereu cu copiii, le ajuta pe bunicuțe să-și ducă plasele grele de la piață, iar iarna, când dădea înghețul, ieșea pe ger la ora 5 dimineața și arunca nisip pe alei, când tot orașul încă dormea. Absolut nimeni nu știa că între anii 1942 și 1947, acest om simplu cu mătura în mână fusese membru într-un batalion de elită, un diversionist care arunca poduri în aer în spatele liniilor inamice și participa la operațiuni speciale despre care nu se scrie niciodată în cărțile de istorie. Când, în toamna anului 1988, nepotul său de 17 ani este bătut fără milă până își dă ultima suflare, iar miliția ridică din umeri și închide ochii, bătrânul măturător scoate din adâncul memoriei niște abilități pe care nu le mai folosise de 40 de ani. Ce a urmat și de ce bătrânii din cartier încă vorbesc în șoaptă despre acea toamnă? Să începem cu sfârșitul. Noiembrie 1988. În doar 3 săptămâni, în București dispar fără urmă 5 tineri. Toți făceau parte din aceeași gașcă și toți erau legați de o rețea de șmecheri care cereau taxă de protecție prin cartierul Berceni. Dispar unul câte unul, la o distanță de câteva zile. Miliția răstoarnă orașul cu susul în jos, dar nu găsește absolut nimic. Niciun corp, nici o urmă de luptă, niciun martor ocular. Dosarele de dispariție sunt deschise cu mare tamtam, apoi sunt închise în liniște și băgate la sertar. Nu existau piste, nu existau variante. Un singur om din tot orașul știa cu adevărat ce s-a întâmplat. Un măturător cu părul alb și ochi nefiresc de calmi, care în fiecare dimineață ieșea să-și curețe bucata lui de trotuar, de parcă frunzele uscate ar fi fost singura lui grijă pe lume. Ca să înțelegem povestea lui Nea Nelu, trebuie să ne întoarcem în timp cu peste 40 de ani. Anul 1942. Ion Păduraru, un tânăr de 18 ani, era student în anul întâi la Politehnica din București. Războiul l-a prins în capitală. A îndurat vremuri grele, a muncit pe brânci la uzină, a făcut foamea și a pierdut oameni dragi. În primăvară, a fost luat în armată, dar nu l-au trimis direct pe linia frontului cu restul trupelor. Cei de sus au observat ceva cu totul deosebit la acest băiat. Un calm de gheață sub presiune, capacitatea de a gândi limpede când totul în jur sărea în aer, o rezistență fizică ieșită din comun și o memorie vizuală perfectă. L-au trimis direct într-o școală secretă de antrenament ascunsă în munți. Au urmat luni întregi de pregătire dură, în cel mai strict secret. L-au învățat cum să folosească explozibil, cum să lupte corp la corp fără zgomot, cum să treacă neobservat în teritoriul inamic, cum să citească o hartă dintr-o privire și cum să supraviețuiască în cele mai grele condiții. Nelu a fost cel mai bun din grupa lui de 20 de oameni. Reținea totul din prima secundă, nu se pierdea deloc cu firea sub ploaia de gloanțe de la antrenament. Putea să facă un marș de 40 de kilometri cu un rucsac plin cu pietre în spate, pe timp de noapte, iar dimineața să fie proaspăt și gata de raport. L-au băgat direct într-o unitate de forțe speciale. Numele grupării era simplu, dar sarcinile lor depășeau orice imaginație. Din toamna lui 1942 până în primăvara lui 1944, Nelu a dus la capăt 10 de operațiuni dincolo de liniile inamice. Trecea frontul singur sau cu un singur camarad, mergea 10 de kilometri pe jos în spatele dușmanului, își făcea treaba și se întorcea nevăzut. Dar nu toți aveau norocul lui. Din cei 15 oameni din echipa sa restrânsă, doar 4 au prins sfârșitul războiului. Restul au căzut pe câmpul de luptă sau au dispărut pentru totdeauna. Ce făcea Nelu mai exact? Multe acte sunt și acum ținute la secret, dar se știu câteva lucruri. Într-o vară,
A aruncat în aer un pod feroviar strategic, chiar cu 2 zile înainte ca inamicul să aducă trupe proaspete. Datorită lui, linia a picat, iar viețile multor soldați simpli au fost salvate. Mai târziu, a participat la o misiune de noapte pentru scoaterea unor ofițeri dintr-un lagăr bine păzit. 5 oameni au intrat pe întuneric, au adormit paza fără să scoată un sunet și au scos afară 10 de prizonieri, toți nevătămații. Abilitățile pe care Nelu le-a dobândit în acei ani erau rare și necruțătoare. Știa să pășească fără să miște o frunză. Putea să stea nemișcat 10 ore la rând, doar privind o casă. Cunoștea exact punctele slabe ale corpului, știind că o singură mișcare în locul potrivit putea lăsa un om lat, fără suflare, într-o clipită. Știa să citească un om doar din priviri și să-l facă să spună totul doar prin felul în care punea problema, fără să ridice mâna. Se orienta în pădure doar după stele și mușchiul de pe copaci. Ținea minte fiecare chip pe care îl vedea, chiar și preț de o secundă. Nu era un simplu soldat din tranșe. Era un specialist pregătit pentru misiuni unde o clipă de neatenție însemna finalul. Dar războiul cel mare s-a terminat, iar munca lui abia începea. Între anii 1944 și 1946, echipa lui a fost trimisă în zona de munte, prin făgăraș. Sarcina era simplă pe hârtie, dar îngrozitoare în realitate. Curățarea zonei, prinderea sau neutralizarea celor care se opuneau noului regim și se ascundeau prin păduri. Nu mai era un război curat, pe front, ci o vânătoare de oameni prin sate și pe creste. Lui Nelu nu-i plăcea deloc să-și amintească de acele zile. Asculta ordinele, dar înăuntrul lui ceva se rupea bucată cu bucată. Vedea cu ochii lui că nu toți cei pe care îi prindeau erau niște oameni răi. Mulți erau doar țărani simpli, care își apărau bucata de pământ, casele și familiile. Dar ordinul rămânea ordin. Momentul care i-a schimbat viața s-a întâmplat în primăvara anului 1946. Era o misiune de prindere a unui grup ascuns într-o casă izolată de la poalele muntelui. Echipa lui Nelu a înconjurat gospodăria pe timp de noapte. Informatorii spuneau că acolo sunt 3 bărbați înarmați. Au intrat în forță. Înăuntru chiar erau 3 inși cu arme și a urmat un schimb rapid de focuri. Unul a căzut, 2 au fost prinși vii, dar răniți. Când au aprins o lampă, Nelu a văzut că unul dintre cei răniți părea să aibă abia vreo 15 ani. Era doar un copil slăbuț, îmbrăcat cu hainele prea mari ale tatălui său, ținând strâns o pușcă mai înaltă decât el. Băiatul era lovit grav. Se uita fix la Nelu și tăcea. Nu striga, nu plângea, doar îl privea drept în ochi cu o pace ciudată. S-a stins încet, în vreo 30 de minute. După acea noapte grea, Nelu a pus o foaie pe masă și a cerut să plece definitiv din armată. A spus că este complet epuizat, că războiul cel mare s-a terminat de mult și el continuă să lupte fără oprire de 4 ani. I-au aprobat cererea după 2 luni. I-au dat o caracterizare excelentă. I-au pus o medalie pe piept și l-au lăsat să meargă acasă. S-a întors în București în vara lui 1946. Avea doar 22 de ani, dar purta în spate o greutate pe care nu o putea împărtăși cu nimeni. Facultatea era pierdută definitiv, prieteni pe acasă nu prea mai avea. Simțea doar un gol imens în suflet. Ar fi putut să se ducă la miliție, l-ar fi primit cu brațele deschise la ce pregătire și dosar avea. I-au și propus de câteva ori, dar a refuzat scurt. Nu mai voia să prindă pe nimeni, nu mai voia să hotărască el cine trăiește și cine nu. S-a angajat ca muncitor la uzina semănătoarea. O muncă grea de hamal, dar curată, simplă, care nu-i cerea să gândească prea mult. După un an, s-a mutat ca măturător pe bulevardul Ferdinand, la administrația de blocuri. I-au dat în grijă o curte mare, cu vreo 80 de apartamente. Nelu dădea cu mătura, curăța zăpada târziu în noapte, lua gunoiul, repara băncile rupte. Colegilor nu le venea să creadă.
un bărbat tânăr, puternic, deștept, să aleagă de bunăvoie să măture strada. El le zâmbea și le răspundea mereu la fel. Îmi place aerul curat. E bună munca fizică. Dar adevărul era cu totul altul. Măturând străzile, Nelu simțea că spală din păcatele trecutului. Era felul lui de a face lumea din jur un pic mai curată, ca o scuză mută pentru băiatul din munți și pentru anii de lupte. Era o viață liniștită, asumată. În 1953 s-a însurat cu o femeie cu suflet de aur, bucătăreasă la o cantină de cartier. Au avut un băiat, pe care l-au botezat Alex. Nelu l-a crescut drept, fără mari mofturi, dar cu iubire nesfârșită. L-a învățat să fie om de cuvânt, să nu-i lovească niciodată pe cei slați și să rămână cinstit. Băiatul a ajuns om la locul lui, inginer apreciat, s-a însurat la rândul lui. Apoi, în 1971, a venit pe lume Sorin, nepotul. Nelu era pur și simplu topit după el. Îl ducea de mână la grădiniță, iarna îl trăgea cu sania pe aleile pline de zăpadă, vara îl învăța să înoate în lacul Herăstrău și seara îi punea cele mai frumoase povești ca setofon. Sorin îi zicea cu drag bunicul Nelu sau, când mai prindea curaj, Morman, porecla pe care o știa de la băieții din curte. Fericirea s-a rupt brusc în 1976. O nenorocire de nedescris. Fiul lui Nelu și Nora s-au pierit într-un accident cumplit de mașină pe drumul spre Brașov. Sorin, care avea abia 5 anișori, a rămas singur pe lume. Nelu și soția lui l-au luat acasă la ei și l-au crescut ca pe lumina ochilor. Băiatul s-a făcut mare, era deștept, cu bun simț, își ajuta mereu bunica la treburi și îl respecta orbește pe bătrân. Așa am ajuns în toamna anului 1988. Sorin avea acum 17 ani, era în clasa a 10-a la un liceu bun și trăgea tare cu învățatul, ca să dea la Politehnică, fix cum visase bunicul lui în tinerețe. Totul s-a ruinat într-o seară de octombrie. Sorin venea acasă de la meditații. Chiar lângă bloc, pe alea pe care bunicul lui o mătura în fiecare zi, i-au ieșit în cale 4 indivizi trecuți de 20 de ani. I-au cerut bani. Băiatul le-a zis frumos că n-are nimic la el, că e doar un elev care se întoarce acasă. Nu l-au crezut. Au început să tragă de el, să-l caute prin buzunare, iar când Sorin a încercat să se smulgă și să scape, au dat în el. L-au trântit la pământ și l-au lovit cu mare cruzime, fără milă, lăsându-le fără aer. Niște vecini disperați au chemat salvarea. Băiatul a ajuns la spital într-o stare foarte grea. 3 zile mai târziu, inima lui a cedat din cauza rănilor grave de la cap. Avea doar 17 ani. Nelu a mers cu sufletul scrum la secția de miliție. A dat declarații amănunțite, le-a descris exact cum arătau cei 4, din ce i-au povestit martorii de la geamuri. Miliția a deschis imediat un dosar și l-au bătut pe umăr, promițându-i că îi vor găsi repede pe vinovați. A trecut o săptămână. Au trecut 2, apoi 3. Nimeni nu a fost luat la întrebări. Bătrânul se ducea periodic la ei, cerând răspunsuri, dar primea doar vorbe aruncate în grabă. Lucrăm la caz, căutăm piste, mai avem niște declarații de luat. După o lună, i-a fost clar ca lumina zilei că dosarul a fost băgat la sertar. L-a înghețat. Motivul era dureros de simplu și îl știa tot cartierul. Cei 4 lucrau pentru o rețea puternică de șmecheri care luau taxă de la aprozare și baruri prin zona Berceni. Banda avea spate asigurat, relații bune pe la posturile de miliție și pe la cei de sus. Era o problemă pe care nimeni nu voia să o atingă. Nelu a înțeles că legea oficială a ridicat din numeri. Sistemul se oprise acolo unde începeau banii și relațiile. Timp de 40 de ani, Nelu trăise o viață curată, stând în umbră. Uitase războiul, îngropase cu forța adânc tot ce învățase în munți. Dar în clipa în care au închis dosarul nepotului său,
singurul suflet pentru care trăise în ultimii 17 ani, ceva s-a trezit la viață. A venit luna noiembrie 1988. Neanelu a început să acționeze. Nu s-a dus la băieții de cartier cu scandal, nu a făcut amenințări și nici nu a plâns pe la uși. S-a apucat de treabă fix așa cum fusese învățat în munți, cu 44 de ani în urmă. Mai întâi, a început să adune informații. A aflat foarte repede cine erau cei care au dat în Sorin. Le-a aflat numele, unde stau, unde muncesc, cu cine pierd vremea și ce program au zi de zi. A adunat toate aceste detalii întrebând subtil prin vecini, ascultând discuțiile de la colț de stradă și, mai ales, privind cu mare atenție. Stătea ore întregi ascuns prin scări de bloc, pe întuneric, stătea nemișcat și reținea absolut tot. A durat 2 săptămâni până a avut tabloul complet în minte. Primul pe listă era Adrian, poreclit Ciop. Avea 22 de ani și locuia cu mama lui într-un bloc de pe bulevard. Ziua lucra ca hamal, iar pe seară trecea prin piață să adune banii de la vânzători pentru șefii lui. Al doilea era Victor, căruia prin cartier îi ziceau mămăligă. Avea 20 de ani, stătea singur într-un apartament cu chirie, nu muncea absolut deloc și trăia doar din banii făcuți din acele taxe de protecție. Al treilea era Gabriel, cunoscut ca nebunul. Avea 21 de ani, stătea cu un tată care bea de stingea și muncea pe șantier. În weekend, ieșea la produs cu băieții. Al patrulea, și cel mai periculos dintre toți, era Oleg, zis Măgarul. Avea 24 de ani și era șeful lor. Prin unchiul său avea uși deschise la secția de miliție, conducea o mașină bună, avea arme ascunse și buzunarele pline de bani. Neanelu a decis să înceapă cu Adrian. Era cel mai slab din verigă și avea un program ușor de ghicit. Știa foarte bine că băiatul se întorcea acasă mereu singur, târziu în noapte, undeva după ora 21. Mergea mereu pe o alee întunecată și obișnuia să se oprească să fumeze o țigară pe casa scării. Bătrânul l-a așteptat exact acolo, pe întuneric, ascuns între etaje. Când Adrian a urcat treptele, bătrânul a făcut un singur pas din umbră. Băiatul a văzut doar un om cu părul alb, cu o figură calmă, și nu a înțeles absolut deloc ce îl așteaptă. Nelu nu i-a lăsat nici măcar o secundă să gândească. A acționat fulgerător. Nu a fost nevoie de zgomot, de sânge sau de o bătaie lungă. O singură mișcare tăcută, o tehnică de neutralizare precisă și curată, fix cum învățase în trupele speciale. Adrian a căzut la pământ fără să scoată vreun sunet, pierzându-și instantaneu cunoștința. Apoi a urmat o liniște totală. Corpul băiatului parcă s-a topit în noapte. Niciun corp, nicio dovadă, niciun dosar. Miliția a înregistrat o dispariție, l-a căutat vreo săptămână de formă, apoi a închis actele. Mama lui a plâns mult la uși, dar rezultatul a fost 0. Au trecut doar 3 zile și Neanelu l-a luat la rând pe Victor. Ăsta stătea singur și era la fel de previzibil. Se întorcea acasă mult după miezul nopții, de cele mai multe ori amețit bine de băutură. Bătrânul știa că Victor avea obiceiul să treacă glonț prin bucătăria comună ca să bea o cană de apă rece înainte de culcare. L-a așteptat fix acolo. Când Victor a intrat pe ușă, a zărit umbra bătrânului la fereastră și a întrebat cu gura jumătate. „Ce cauți mai aici, moșule?” Neanelu nu a scos niciun cuvânt. A făcut doar ce trebuia să facă. O reacție rapidă din umbră, fără nicio urmă de luptă. Victor s-a evaporat și el. Din nou, nicio urmă, niciun corp de găsit. După alte 4 zile, a dispărut și Gabriel. Totul se mișcă ceas, fără cea mai mică eroare. Iar o săptămână mai târziu, a venit rândul lui Oleg. Fiind șeful găștii, era cel mai greu de prins. Umbla înarmat, era mult mai atent pe unde calcă și avea forță. Dar abilitățile vechi de peste 40 de ani ale măturătorului au funcționat impecabil.
Neanelul a urmărit pas cu pas, i-a învățat toate obiceiurile și a așteptat momentul perfect. Oleg a dispărut de pe fața pământului la fel de curat și de tăcut ca și ceilalți trei. Miliția a intrat în panică totală. 5 tineri din aceeași gașcă se făcuseră nevăzuți în doar 3 săptămâni. Nimeni nu văzuse nimic. Nu exista nicio pată, niciun martor, niciun semn de luptă pe nicăieri. Echipa de anchetatori era pur și simplu în aer. Au început să verifice tot felul de variante disperate. Că băieții s-au luat la harță cu o altă grupare de prin cartier, că au fugit cu banii peste graniță, că s-au ascuns. Dar nu au găsit nici măcar un fir de păr. Dosarele cu cei 5 tineri, inclusiv un al 5-lea membru al găștii, care stătuse de 6 în seara aceea, au fost închise definitiv după 6 luni. În tot cartierul acela mare, un singur om a făcut imediat legătura și a înțeles perfect ce se întâmplase. Era sectoristul zonei, Nea Vasile, căruia lumea îi spunea legia și dreptatea. El îl cunoștea pe neanelul de vreo 30 de ani și știa prea bine cine erau băieții care se făcuseră nevăzuți. Într-o dimineață, Nea Vasile a venit în curtea blocului. L-a găsit pe bătrân la treabă. Neanelul strângea frunzele uscate, cu mișcări așezate, calm și tăcut ca întotdeauna. Sectoristul s-a apropiat și a vorbit cu mare grijă, aproape în șoaptă. Neanelu, omule, eu îți înțeleg durerea din suflet, o înțeleg perfect. Dar dacă știi ceva, orice, despre unde au dispărut băieții ăștia, ar fi bine să-mi spui acum, din gură în gură. Bătrânul s-a oprit din măturat. S-a sprijinit în coada măturii, s-a uitat lung la el și i-a răspuns cu o voce moale, de nerecunoscut. Eu sunt un simplu măturător, Vasile. Mătur curtea asta de 35 de ani. N-am de unde să știu eu unde dispar oamenii noaptea. Nea Vasile s-a uitat adânc în ochii lui și a văzut acolo ceva care l-a înghețat pe loc o umbră veche, rece, pe care nu o mai văzuse la niciun om din cartier. A înțeles pe loc, chiar dacă bănuielile lui erau corecte, nu avea nicio dovadă. Niciun corp, niciun martor, nicio urmă. Omul din fața lui, care aduna frunze, ștersese totul de pe fața pământului fără să lase o amprentă. Sectoristul a dat din cap, s-a întors pe călcâie și a plecat. Nu l-a mai întrebat niciodată nimic. Viața a mers înainte, de parcă toamna lui 1988 ar fi fost doar un vis urât. Neanelu continua să se trezească la ora 5 dimineața, să iasă în frig, să dea cu mătura, să arunce nisip pe gheață și să strângă hârtiile de pe stradă. Vecinii îi dădeau binețe, copiii fugeau iar pe alei, bătrânele stăteau la povești pe băncile reparate de el. La suprafață, totul era la fel. Dar înăuntrul lui, liniștea se dusese pentru totdeauna. Timp de 40 de ani muncise din greu să-și spele sufletul de anii petrecuți în munți. Se făcuse măturător ca să lase în urma lui doar curățenie și lumină. Și, cu toate astea, totul se întorsese de unde a plecat. Știa foarte bine că, dacă o iei după lege, ceea ce a făcut se cheamă crimă. Însă știa la fel de bine un alt adevăr. Dacă el ar fi stat cu mâinile în sân, vinovații ar fi trăit bine mersi, pe bani și pe distracții. Legea nu a ridicat un deget pentru Sorin. Când legea de la oraș s-a făcut că nu vede, bătrânul a scos la lumină legea veche. Din munți, unde dreptatea nu se face cu ștampile pe dosare, ci cu fapte tăcute. La doar un an după aceste întâmplări, soția lui Neanelu s-a prăpădit. Inima ei bună pur și simplu a cedat, măcinată de dorul nepotului. Bătrânul a rămas complet singur pe lume. A mai continuat să măture străzile încă 8 ani, o umbră tăcută printre blocurile din București. S-a pensionat târziu, undeva prin 1996, când se apropia de 70 de ani. A rămas să trăiască în același apartament modest în care fusese fericit alături de soția lui și de nepotul Sorin. Ieșea tot mai rar pe stradă și nu prea mai stătea de vorbă cu nimeni. Vecinii ziceau că s-a închis de tot în el,
că a devenit ursuz și că a îmbătrânit dintr-o dată, peste noapte. În anul 2003, inima lui Neanelu a cedat pur și simplu. S-a stins la aproape 80 de ani. L-au înmormântat la cimitirul Belu, chiar lângă soția și nepotul său. La groapă au venit doar câțiva vecini din bloc și 2 sau 3 foști colegi cu care mai dăduse la zăpadă pe bulevard. Niciun om de la stat, niciun ofițer de armată, niciun camarad cu care luptase în munți. A plecat din lumea asta la fel de tăcut cum trăise în ultimii 50 de ani. Abia la câțiva ani după ce a fost acoperit cu pământ, au ieșit la lumină bucăți din adevărata lui viață. Un cercetător care săpa prin arhivele secrete ale armatei pentru o carte despre trupele de comando din al doilea război mondial, a dat peste dosarul lui Ion Păduraru. A găsit acolo 17 misiuni de top duse la capăt perfect, 4 ani de lupte grele într-un batalion de elită, decorații de stat și o caracterizare de ofițer impecabil. Omul a vrut să-l găsească pe acest erou necunoscut. A aflat destul de repede că bătrânul se prăpădise de 2 ani și că își trăise viața dând cu mătura pe străzile din București. I s-a părut ceva de neînțeles. Cum să ai asemenea pregătire, un asemenea istoric, și să alegi de bunăvoie să mături frunze uscate? Răspunsul l-a găsit dintr-o pură întâmplare, când a dat de nepoata lui Neanelu, fata surorii lui mai mici. Femeia l-a primit în casă și i-a povestit toată istoria cu Sorin, cu băieții de bani gata care au dispărut fără urmă și cu felul în care bunicul s-a schimbat definitiv după moartea băiatului. Femeia i-a zis clar: el a fugit de război și de moarte toată viața lui. A vrut să uite tot, a vrut să trăiască o viață curată. S-a făcut măturător ca să ia mizeria de pe drum, nu să o facă el. Dar când i-au omorât lumina ochilor, iar statul i-a întors spatele, și-a adus aminte cine a fost cu adevărat. A făcut singurul lucru pe care știa să-l facă la perfecție. Apoi s-a întors iar la mătura lui. Dar liniște în suflet nu a mai avut niciodată. Povestea asta nu a ajuns pe prima pagină a ziarelor și nici la știri. O știu doar câțiva oameni. Nepoata, un fost sectorist ieșit la pensie și vreo 2 vecini mai bătrâni care au bănuit ei ceva la vremea respectivă. În actele oficiale, lucrurile sunt reci și clare. 5 băieți de cartier au dispărut în noiembrie 1988, iar dosarele s-au închis pentru că nu s-a găsit nimic. În aceleași acte, Ion Păduraru a fost doar un simplu angajat la salubritate, care și-a văzut de treaba lui și a murit de bătrânețe în 2003. Dar povestea asta trăiește mai departe dintr-un alt motiv. Ne arată cum un om poate să care în spate o greutate cumplită o viață întreagă. Neanelu a stat 4 ani pe front, a luptat, a respectat ordine, a văzut oameni buni ducându-se. Apoi a mai stat 2 ani prin munți, a văzut un copil dându-și sufletul și a simțit că s-a transformat într-o unealtă stricată. A plecat, a luat mătura în mână și, timp de 40 de ani, a încercat să-și curețe conștiința trăind frumos și simplu. Dar trecutul nu te lasă niciodată să pleci de tot. Când legea s-a făcut că plouă, când i-au luat tot ce avea mai scump pe lume, s-a întors la ce îngropase cu forța în tinerețe. Nu a făcut-o din plăcere sau din răutate goarbă. A făcut-o dintr-un simț al dreptății care nu s-a stins niciodată în el. Poți să stai la masă și să te cerți ore întregi dacă a făcut bine sau rău. Dacă te iei după lege, nu există discuție, e o crimă. Dacă te iei după suflet, treaba e mult mai grea. Aci 5 lăsaseră fără viață un băiat nevinovat de 17 ani și se plimbau liberi pe stradă pentru că aveau relații la post. Bunicul a făcut singurul fel de dreptate pe care l-a mai avut la îndemână. Unii vor spune că a ajuns la fel de rău ca ei. Alții vor spune că a spălat amintirea nepotului și a arătat că nu poți face rău la nesfârșit fără să plătești, chiar și atunci când poliția te apără. Neanelu nu s-a scuzat niciodată. Știa prea bine că s-a întors la umbra de care a fugit toată viața, că a devenit iar judecător și călău, iar asta i-a frânt inima de tot. În ultimii ani a trăit ca o fantomă,
ca un om care și-a terminat treaba pe pământ și nu mai are pentru ce să deschidă ochii dimineața. A avut o viață lungă, a văzut pacea și războiul, a fost și erou de neînvins și un simplu om cu mătura, și a luat tot acest secret cu el sub pământ. Singurul lucru care a mai rămas este povestea lui. O amintire vie care ne arată cât de încurcată este mintea omului, cum trecutul iese la suprafață fix când nu te aștepți și cât de scump se plătește dreptatea. Și, mai ales, ne învață că uneori, în spatele unui bătrân tăcut care dă zăpada la o parte cu o lopată, se poate ascunde un om care a trecut prin foc și care este capabil să facă imposibilul. Neanelu a vrut doar să trăiască o viață curată. Timp de 40 de ani, chiar a reușit. Dar într-o toamnă din 1988, lumea l-a obligat să-și aducă aminte cine a fost, iar el a răspuns exact așa cum a știut. Dacă v-a plăcut povestirea, vă rog să mă susțineți cu un like. Pentru voi este doar o singură acțiune, dar pentru mine este foarte important. Vă mulțumesc!